Bună, eu sunt Maria și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi suntem împreună alături de Maria, cea care jucă Minecraft, dar că filmăm de pe telefonul ei, iar pe Roblox filmăm de pe telefonul meu, pentru că am spațiu de 13 minute. Dar nu jucăm Minecraft, spune ce jucăm. Roblox, am mai zis. Dar jucăm Roblox Among Us, iai Prank, stai să vin la tine. Mi-a dat ping, n-am. Stai pe că ai în cafeteria. Ok, hai să mergem. Ok, slides. Eu am ajuns în cafeteria. Și eu sunt în cafeteria. Ai buton. Și eu sunt orange. Uite. Iar pe mine m-a dat ping. O să mă schimb. Cum? Trebuie să vă schimbați. Eu O să vă arăt. Dar ne întoarcem după ce uite și map, ce faci? se termină. Da. Nu, spune asta. Pe mai întâi să vă arăt toate, aici este adminul. Nu vă scriu unde e, de aia voi trebuie să aveți, să știți care e, dar na. Puteți să vă ghidați după mapă și să vedeți unde era. Mapa este Hai, puteți să te spune că mă mor. Chiar e când știu fostul. Eram fantomea lângă când am venit în viața. Pink, e mor. și ne-am bănuit. Noi nu putem vota, noi nu putem Da, vorbi. pentru că el s-a dus în quartier Sciences. Bă, eu cred Red. că ar trebui să fie neapărat și de ce? Era în security și apoi au dispărut. Red. Ar trebui să fie red. Red. Door closed. I think Nu red. putem, vedem. Toată lumea spune că e yellow, dar nu e niciun yellow. O fost, vedeți. Da, mă enervează că doar un impostor. Ar trebui să fie red. Red sauce. Mulțumesc. Cine a spus red sauce? Ok, deci Eu mă duc după ar white. trebui să fie aici. Eu mă duc după white. Eu mă zic, ce faine sunt camerele! Tu acum ți-ai dat seama? Că așa te-ai uitat prima dată? Săracă, uite ping, eu nu m-am uitat. Deci, wow, Dar e trebuie să fie white. super. Dați să vedem numele că nu trebuie. S-au închis ușii. Red. Nu, e alb În cu security. gri. E alb cu gri. Băi, red, a venit red, era în security. Uite, acum a venit. Și acum am plecat. Holy shit. Erau blocați alb și gri într-o cameră și credeam că gri o să-l moară sau alb o să-l moară. Dar și sienă-i sus. Tu cum mergi după Tu mai negru? sus. Și mă duc după Săracul, sienă. deci negru cred că alargă pentru viață și moarte. Și Maria e în cred că spate Sien, după eu Sia cred și că eu Sien. după negru. Eu cred red sau negru sau sienă. Deci eu cred 100%. Deci 100% red. 80% cian, iar 65% negru. Pentru că negru pare că fuge pentru viață și pentru moarte. Și cian... 1000% de red. Uite-l și pe live. E live! L-am omorât pe red, prostul ăsta. E live! Uite! E live! Corpul lui arată hot. Uite pe live! Oh my god! Emergency meeting called. E live și noi nu ne-am dat seama de... Da, deci cred că o să zică că efectiv l-a urmărit. Lumea spune red sus, noi credeam că e red. Ok, deci... Facem noi 100%, dar ne-am uitat că există White. online. Nu e niciun white. Să mă What bată the heck? Îmi face când cineva votează voturile de scriptura, nu spun minutele, se scadă. Red is dead. Știm, cucule. Who is it? Da, Deci proști. Red spunea, cine e impostorul? Și chiar că l-am murit, eram live. Uite, eu sunt asta lângă Maria. Hola, minions. Red is dead. It's not, I know it's here. Who? Să vedem cine este, că el spune că nu-i live. Who? Cine e impostorul?
Vreau să dai Marcinting White, cred că. Nu, Te white. arată. White te bat undeva. Deci mai avem, cred că, 2 tescuri. White te omor, îți dau la undeva. Acolo unde băieți sau undeva. Da, deci venim după ce se termină runda. Revin pentru că cel mai deștept jucător este Black, pentru că zis că e Green. Și Maria l-a văzut efectiv pe Green cum l-a omorât pe Red, chiar dacă nu trebuia. Cine a fost? Dar cum? El era în fața în security la body, dar și Red a spus că nu e. Mare. Dar era în fața body-ul. Deci, Maria, uite, ăsta e body-ul, uite. Ăsta e Ba- body-ul când la roșu. Și el stătea așa. Live. Stătea așa. Deci cine e? Bă, eu cred că este el. Eu am să... Deci, 100% Black, 95% la... Băi, 95% la White și 97%... hai să ne jucăm un joc. Eu sunt fantomă, eu mă ascund și tu trebuie să mă găsești, ok? Acum, oameni bun venit din nou. Acum jucăm un joc cu Maria, chiar dacă suntem fantome, să o caut pe Maria. Mari, știu chestia asta pentru că eu pun videoclipul ăsta și cu al tău legat, știi? Eu stau chiar foarte bine aici. Oh, ăla. Asta ești tu? Și ăla e purple. Nu este aia. Nu, ăla cred că era purple. Unde ești? Ce-am găsit? Da, eu asta aia m-a găsit Maria. Ok, acum eu la curs. Ok. Așa, deci 1, 2, Shit. 4, 5, 6, Gata. 7. Ok, foarte repede tot vedeți. Sperăm să nu mă greșesc. Maria, filmezi, da? Și eu filmez. Ok, foarte bine, ca să o căutăm pe Maria. Hai să căutăm. Doamne, sper Maria, să nu... pe bune. Maria, tu unde te ascunzi? Eu sunt orange. Uite-te. Nu, ăla e red, ești oarbă. Păi mă gândeam că te-ai pus acolo și zic... Maria, filmezi, da? Și eu filmez. Ok, foarte bine, ca să o căutăm pe Maria. Hai să căutăm. Doamne, sper Mari, să nu... pe bune. Maria, tu unde te ascunzi? Eu sunt orange. Uite-te. Nu, ăla e red, ești oarbă. Păi mă gândeam că te-ai pus acolo și zic, bă, ce nu ești, bă. Dar văd că nu ești chiar așa, văd că ești mai deșteaptă. Păi mi s-a părut că ceva s-a ridicat așa din sus. Dane. Shit. Mari. N-ai voie să te muți. Mari, știu ce faci. I know what I do. And I know what you do. And impostor mai trebuie să kill the one. So who is the imposter? Puteți-vă tăiască telefonul. Where Ok, it's deci eu nu mă mut, Mary. ok? Where Mi-am it's stabilit locul cu Mary. totul. Where is Mary Curie? Ok, deci căutăm prima oară pe aici. Căutăm în asta. Because the... Ok. Venim pe aici. Nu. Pe aici. Pe aici, uite așa. Când te dai bătutul, spui, Uite așa. Uite așa. Deci, ca să înțelegi ce faci Maria, vrea să creadă că ea este acolo, ca să nu mă duc la ea. Bă, nu pot să cred că nu chiar, deci, nu pot să cred că nu m-ai găsit acolo.
acolo, în locul ăla, undeva. Ui, mai credeam că o să-l găsești din prima. Dar măcar că să smoartă. Un pic. Ho! What? Dar tu doar mi-ai văzut, cred, pe telefonul tău. Sau să moartă, nu știu. Nu știu, și eu mi s-a părut că te-am văzut. What the fuck? Ce nu m-am mișcat, eu n-am făcut nimica. Chiar pe viața mea acum. Ați văzut voi cu fanii noștri, copșării. Ați văzut? Unde? Nu, dat plec. Ok, eu cred că mă dau pe tot. Mari, vrei să... Uite, era în cutia în storage. În cutia asta roșie în storage. Bă, vai, de capul meu. Mai au un test de făcut. Ok, deci revenim. Revenind, eu filmez. Deci Maria nu mai filmează pentru că nu se știe dacă eu am spațiu destul pentru și filmările pe care mi le trimite, așa că fără supărare. Dar puteți vedea la mine ce se întâmplă, chiar dacă e mai important să vedeți ce face ea. Maria, cum facem? Filmezi? Ok, sigur, că am destul loc. Oh, gata. Unde era? Unde era? Uite, am revenit din nou. Ok. Uite, era impostorul. Oh my god. Oh, Maria, cred că poți să... Oh, vii aici la laptop și schimb culoarea. Da, vezi câte culoare pot și eu am timp. Eu mă duc totuși cu orange. Uite, putem și mai jos să alte culori. Cred? Scuze, oh my god. Dar nu că trebuie lux. Nu știu. Eu nu pot să credeam că-s doi. Am uitat că nu mai pot trece pe... Da. Acum vreau să mă duc eu. Fac scan, vin la scan. Stai că am uitat unde scanul. Oare unde? E lângă cafeteria. Asta e cafeteria, asta e în general. Nu, uite scanul. Asta este ocean. Gata. Oh my god, cum se... Gabini. Tu ești, nu? Am și ești. Îmi place... Eu nu pot să credeam că-s doi. Uite că nu mai pot trece pe... Da. Acum vreau să mă duc eu. Fac scan, vin la scan. Bine. Stai că am uitat unde scanul. Oare unde? E lângă cafeteria. Asta e cafeteria, asta e în general. Nu, uite scanul. Asta este ocean. Oh my god, cum se... Gabini. Tu ești, nu? Am și yes. Îmi place că efectiv nu apare nimic. Eram impostorul și eram oligit. Scrie, you'll murder the imposter. Atâta scrie. Tu ești omorât de impostor. Pe mine nu mă interesează what you doing. Mai mers în vent. Vreau să mă măr și alți oameni. Trebuie să dau report de data asta că ăștia să nu mă creadă. Îmi place că acolo scrie, acolo arată efectiv culoarea green și orange, știi? Și tu ai Orange. Orange și l-ai descoperit Proof. pe green, if not green. Liar. Orange proof. Nici 2 minute ne-am apucat să facem un bloc și King. Ce a zis Pink? Also. Dar roșu tot face cheating. Că el vorbește cu un prieten și spune dacă e mort sau el.
Deci să se ducă să-l dau kick. Să-i spun că e cheating. Scrie. Tag, you're cheating. You're cheating, Red. See, you're cheating. Da, asta tot. Uf, cum scrie așa edițiune. Hai, Mari. Restart, acum de start. Scuze că am închis microfonul. Ok. Off. The main security fix running reactor unlock manifold 0 to clean after. Ok, deci insect sample, ok, bun. Măcar că am Donald, dar din ăla știi tu, nu durează mult. Mie îmi place când am Simon spune și am mereu Simon spune. Și Simon spune de aici îmi place. Acum vreau să mă duc în perete. Ai uitat că nu ești fantomă. Că dacă scucum. 1, 2, 3. Dacă trebuie să merg în... Mari, dar noi... Da, stai că da, că ne mă din nou. Mi s-au închis ușile toate. Shit! Și cu ăsta impostor că îi fac bucățele. Am blocat despre holul unde ți apare unde e cafeteria și așa. Get away from me. Running. Un milion de ani, 100 de ani, 10 ani, 10 minute. Oh, shit. Dar... Holy shit. În reactor. Nu zi. Scuze-mă că am închis, dar trebuia să dau, uite, pe așa chat. Am găsit body-ul în reactor. Chiar tura asta, chiar vreau efectiv să editez videoclipul ăsta. Am fi neadut. Adică da, efectiv să pun părțile așa. Nice. Self-report. Ok. Proof. Cine văd? Oameni buni, pe cine votăm? Nu știu, dar skip. It was quick. Bruh. Bă, ar fi cum ca să... Vreau să vă spun ceva. Eu eram impostor. Iar. Dar tot face cheating. Mare, de ce ai zis? Că dacă ăsta roșu e prost. Vreau să-i dau kick acum. Și dacă tu totul omor pe green? Îți vezi prea târziu. Dacă roșu e prost, Scuze că te-am uitat. e ok. Că dacă roșu e prost... Păi, foarte, foarte sus. Deci ce mă duc? Data viitoare, îi spun un red că tot face cheating. Trebuie să eu mă Bambi. Și ce când sunt impostorul data viitoare, îl omor pe red primul. Ok. Ok, mă duc pe scaun. Ăsta spune amânat. Da, cum mai ești? Ia, mulțumesc, what? A spus că și el e cheating. Ok, de data asta să nu studiau. Oli de Alison, tu ești black, ce drăguț ești. Mulțumesc. Anything. Yes, eram Simon spune. Bă, deci... Și am o teoriză. Am Simon spune. Și așa de mult îmi place pentru că efectiv chiar e super șmecher. Mulțumesc. Apreciez. Yes, eram Simon spune. Bă, deci în fiecare match am Simon spune. Și așa de mult îmi place pentru că efectiv chiar e super șmecher. Da, și acestea sunt teorii din... Stai că... sunt foarte ușoare. Fix-leți. Pot vedea totul în foaie. Ok, gata. Da, adică e mult mai fain așa. Da, și ușor să te spune. Vă recomand să jucați acest de câte ori am luat. Da. Nici nu e mai frumos, dar...
Nu, că nu m-am Sunt sfârșit în frumoasele mele, cum se cheamă? Cum se cheamă? Nu, prieten, cum se cheamă, Maria? Oh, yeah. Bing! Oh my god, stă lângă cadavru. Am văzut și tu, am văzut și eu. Deci m-am dus eu, vin de la tesc. Cafe. Bum! Cafe. Pink. Holy shit, am văzut. Cadavrul nu l-am văzut. După ce mi-am terminat Stătea lângă cadavru. Și bun, și vi stood by, așa, true. Cred că a văzut și Red. Da, eu făceam YX câteodată. Deci, Băi, băi, dragul. deci, Era ușit. efectiv știi că am zis că am să-mi spune, aveam și alea, 1, 2, 3, 4, pe care nu le-am făcut. M-am dus, m-am întors, nu știu ce. Stătea lângă Badu. Pink te-a votat pe tine, Sian a votat pe mine. What the fuck? Nu, ea, dar ea era lângă, poate era AFK, deci înțeleg, deci poate fi. Nu. Dar toți par sus. În afară de tine. Serios, doar asta chiar nu par sus. Mulțumesc. Deci par chiar Dacă foarte... să tare de Maria. Bă, ar fi cum să fii tu și ăsta am zis că nu Nu, ești. eu chiar nu sunt. Da, Ok, hai chiar că... fi viețile mele. Poți să arăt fac testuri. Mm-mm. Păi nu pot, tot mă mișc și vreau să fac wires. Bă, ce m-am ieșit de pe viață, să-mi spar din spate. Au, Am dat ga. black în camere. Oxygen. Scuze, am Simon Says, vreau să fac testurile. Mie îmi zici, dar eu nu vreau să mor în stilul ăsta. Running, running, running. Să-te toți pe cealaltă parte a hărții, copchila mea. Dar puneți mai durează. Oh my god, cred că o să mă Nu muriți. Haide, te rog. Hai. Nu pot. Nu ajung. Oh my... Bye. Cine? Ce am păsat? Running, I'm running, I'm running. Mă gândeam eu. Deci am... Bum. Lydia Ellison. Vai, ai avut vreodată să de carte? Acum am și eu. E așa de tare. Dintr-o dată. Vai, ce satisfying e. Băi, mi se pare Red o făcut... Sau și tu ai făcut un fake task. What the fuck? Nu știam cum să dau, îmi zicea că e prea încet. Eu deodată doar am făcut normal. Și nu știam ce vor de la viața mea. Eu nu știu unde am task-urile mele. Wow, Maria, acolo nu tesc. Nu, doar mă uitam. Să văd dacă ăla dă vent. N-am tesc-ul ăsta. Nu-i test, Maria. Doar mă uitam dacă ăla dă vent. Băi, nu ziceam că efectiv n-am mai făcut niciodată un test de ăla. Că am avut acum un Dark blue. știi, task. If it's not dacă nu-i dark blue, e red. Am spus dacă nu-i dark blue, dar el n-are... Cum să-și facă toate task-urile deodată? Așa de repede nu pot. Păi da, dacă ești prost, te-ai jucat, da. Doar hai să votăm pe ăsta albastru. Și dacă... Asta e la dead and alte. Am spus dacă nu e blue, e red. Abia și că trebuie ridici și tot e învățată. Gata. Săracă, efectiv, Îmi place când suntem una în față în față. da. Mhm. Și
cum ar fi noi vorbim. Blue, da, tu scrii. Am văzut pe el. La fel. Blue was... De ce era un impostor? Da, roșu, dacă... Și eu credeam că e red. Pare crem, dar cred că... E... Dar poate să... Uite, Ole, ce crem, ce culori faine. Oh, testat. Oh. A. Da. Nu știi și pe mă găsești jucat pe mă postă de... Tu m-ai omorât? Bă, Mari, ce te-a făcut? Crazy. Orange or pink? Pink because lime song. Hai dacă permiți. Încărcător. Parcă sunt strangulate de niște neveriți. Ce drăguț ești tu, Maia, cu măicuța ta împreună. Oh, ce drăguț. Mulțumesc. Ăștia m-au votat pe mine. În loc de pink. Eu n-am văzut cine m-a omorât, eu nici n-am reacționat. Te cred. Mari, poți stai eu la masă, te rog? Ok. Plus. Tu ce erai impostor sau cum? Da, să ghicesc. De-aia am murit, știi? Da, eu... Nu, dar tu știi ce s-a întâmplat? Odată era un videoclip cu un Black, odată Ventul în electrică și cineva s-a dus să ia butonul și Black a murit de la roșu. Și el era un impostor. Nu era hacker. Era un hacker. Ok, acum să-mi termin testurile mele. Da, știu. Vai, măi, bine, mama, E un corp. Un bebe. Oh, da, mulțumesc, Ero, mulțumesc, Ero, mulțumesc, Ero. Yes, mulțumesc. Oh my god, oh my god, oh my god, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Odată, domnule. Vrei? Și vreau să vă mai spun că... Vrei? Vreau să vă spun că noi filmăm acest videoclip la 12 dimineața. Și poate bine dimineața. Adică ora 1. Și te mai și pe WhatsApp-ul? Pentru că puteai să-l trimiți videoclipul ăsta, am uitat. Tu cum nu ai WhatsApp, nu poți să mi-l trimiți. Na, oameni buni, atât a fost cu videoclipul ăsta, sper că v-a plăcut. Noi am încercat cât de cât să vă facem pe placul vostru și ne vedem la următorul videoclip, cine știe, de Minecraft sau de Roblox. Goodbye. Bye!